provizii de iarnă și prin provizii de iarnă vreau să zic câteva kilograme de haine pentru vreme rece, așa că m-am gândit să filmez un haul și să vă arăt exact ce mi-am luat. Începem cu Monda, de unde mi-am luat sacul ăsta de haine, pe care am dat, cred că, 83 de lei. Prima și cea mai mare chestie pe care mi-am luat-o este această haină din blană falsă, cu volănașe. Prietena mea cea mai bună m-a văzut editând filmulețul ăsta și mi-a spus că haina este o atrocitate, dar eu o ador și refuz să cred că este urâtă. Nu înțeleg, are volănașe, cum să nu-ți placă o haină cu volănașe? Mi se pare foarte elegantă și perfect de purtat peste niște rochi. Îmi face să mă simt foarte posh, fancy, stilată. Următoarea piesă este un plover clasic, nu pot niciodată să refuz un grandpa sweater, plus că avea culorile astea superbe. Dacă văd un plover și are și portocaliu în el, nici măcar nu stau să mă mai gândesc. L-am luat. Îmi place super mult că e mai lărguț, are un oversized fit, mă simt foarte confortabil în el. Mie personal îmi plac ploverele mai largi, care au un fit mai cozy și care îmi vin peste mâini. Am văzut ploverul ăsta și chiar dacă nu sunt super mare fan a culorii roz, detaliile cu inimioare portocalii, steluțe sau fulgi sau steluțe și fulgi m-au făcut să-l iau imediat. Este atât de drăguț, îmi dă vibes de Barbie dacă ar merge la schi. Ploverul ăsta cu o pereche simplă de cruci și niște bocaci cu platformă. Încă nu pot să trec peste cât de drăguțe sunt inimioarele astea portocalii. Nu am auzit niciodată de acest brand Protest, dar cred că o să caut pe net câteva piese, pentru că dacă toate arată așa de drăguț, am pierdut cam multe. Îmi trebuie o pereche de pantaloni albi de schi cu detalii roz și efectiv sunt Barbie. Mă rog, minus partea asta și minus partea asta, dar înțelegeți voi ideea. Următoarele chestii pe care mi le-am luat sunt două fulare. Unul este mai questionable decât celălalt, dar vi le arăt pe fiecare în parte. Primul este un fular croșetat alb cu negru. Mi l-am luat pentru că port foarte multe ținute negre simple și m-am gândit că ăsta adăugat pe o ținută simplă neagră ar arăta foarte drăguț și ar face-o mai interesantă. Plus că mi se pare că seamănă cu foarte multe chestii care sunt acum trendy, mai ales cele de pe The Ragged Priest. Și al doilea este această creatură stranie și pufoasă pe care, sinceră să fiu, mi-am luat-o doar pentru că îmi plac foarte mult culorile. Din nou, mă gândesc că ar arăta foarte bine peste o ținută simplă, dar și peste toate ținutele mele care au ceva portocaliu. Foarte, foarte Gryffindor în mine, dacă mă întrebați. Este foarte fuzzy. Arată puțin ca un șarpe boa, dar mie îmi place. Ultima chestie pe care mi-am luat-o de la Monda chiar m-a surprins, pentru că e o pereche de pantaloni și eu nu prea îmi iau pantaloni de la SH pentru că nu găsesc niciodată ceva care să-mi vină așa cum aș vrea să-mi vină. Fie sunt prea largi în talie, fie sunt prea mici, fie sunt prea lungi. Dar ăștia, numai ca un model absolut incredibil. De ce am vagat senzație că prietenii care nu i-a plăcut haina nu o să-i placă nici ăștia? Dar îmi și vin! Au o talie mai joasă decât pantalonii pe care i-aș purta în mod normal, dar îmi plac atât de mult că nu-mi pasă. Nu știu dacă se vede pe cameră, dar materialul este ușor catifelat, se simte foarte, foarte fain la atingere și mi se pare absolut super. Sunt evazați, ceea ce mi se pare că funcționează perfect cu cele 100.000 de perechi de bocanci cu platformă pe care i-am. Și în general mi se pare un model foarte fain. Cred că sunt piesa mea favorită din tot acest haul de la Monda, nu știu, sunt foarte încântată că mi-am găsit o pereche de pantaloni. Ia, stați puțin. Ce părere aveam? Is this a fit? Nu știu, dar mie îmi place super mult. După Monda am intrat și în Mini-Pri, care era în drum și știu că nu este SH, dar mi-am luat două chestii de acolo și am zis să vă arăt oricum. Mi-am luat o bentiță de pus în cap când mă spăl pe față, care are urechiușe de iepure. Este adorabilă. Și la acel Mini-Pri aveau foarte multe căciuli de la Urban Outfitters, ceea ce mi s-a părut super fain, așa că mi-am luat un fes negru simplu de la Urban Outfitters cu 19 lei în loc de 19 euro. Și asta a fost tot de la Monda. Aproape în fiecare weekend zilele astea a fost la grădina Monteoru, bazar la grădină, unde vin tot felul de oameni care își expun haine vintage sau bijuterii handmade, chestii de genul ăsta. Și am trecut pe acolo de mai multe ori și mi-am luat două haine pe care le ador. Prima este geaca asta pe care am luat-o de la The Mosseri Shop pe Instagram. O ador pe fata aia, găsește cele mai faine chestii. Și pe lângă faptul că are un model minunat, un exterior oarecum catifelat, foarte moale, este reversibilă.
Am arătat asta și pe TikTok, dacă ați văzut deja îmi pare rău, dar mă încântă prea mult ideea unei geci reversibile. O ador. Am dat 100 de lei pe ea și sincer mi se pare că merită toți banii. Este super groasă, am purtat-o numai cu un tricou crop pe dedesubt și nu mi-a fost absolut deloc frig. Plus că practic sunt 2 geci în una. Deci, 50 de lei cea roșie, 50 de lei asta. Și tot la bazar la grădină m-am întâlnit cu prietena mea care și-a deschis o pagină de haine SH numită Dulapul meu secret și care mi-a vândut această superbitate. Am văzut haine din astea peste tot în ultima vreme și căutam una atât de mult, doar că toate pe care le vedeam erau foarte mari, dar asta îmi vine perfect și sunt obsedată de ea. Am purtat-o în fiecare zi în ultima săptămână. Nu știu dacă ați avut vreodată sentimentul ăla când puneți o haină pe voi și vă place atât de mult că efectiv toate grijile voastre dispar și sunteți the baddest bitch in the world când o purtați. Asta e haina aia pentru mine. Acest haul trebuie să se încheie cu un plover care a ajuns oarecum viral pe TikTok-ul românesc. Un plover pe care am dat 10 lei într-un primii de lângă Mega Image. Și anume acest plover. În fiecare an am un fel de tradiție de a-mi căuta un plover urât de Crăciun. Ăsta nu se încadrează în categoria asta, este o superbitate de plover. Nu l-am scos încă în lume, dar îmi fac planuri să mă îmbrac cu el și să merg cu el în Auchan sau în Kaufland. Părea incredibil de amuzant. Când l-am postat pe Instagram și pe TikTok, am fost întrebată dacă am Adidas și de la Lidl sau șosetele de la Lidl. Din păcate nu le dețin, cred că ar fi fost un outfit absolut extraordinar împreună. Și mi s-a părut foarte amuzant că atunci când l-am postat pe Instagram și am scris că foarte multă lume ar vrea unul, cei de la Lidl România mi-au răspuns și au zis că o să încerce să vadă dacă pot afla ceva în legătură cu ploverele de anul ăsta. Chiar mi se pare 10 lei extraordinar de bine cheltuiți. Uitați că mi-am găsit și o geantă de purtat cu acest outfit. Haul meu de iarnă, probabil o să postez o groază de outfit-uri cu hainuțele astea pe Instagram sau pe TikTok, dar cel mai probabil pe Instagram, așa că urmăriți-mă acolo și ne vedem data viitoare!